3, operată în 2022, chimioterapie, am rezistat 5 luni, 5 etape de oxilaplatin care mi-au distrus ficat, organe. Am avut 49 de kilograme în februarie anul trecut. Nu a stat nimic în organismul meu. 10 zile de diaree de la oxilaplatin și capacetabină. Eram pe ducă. Am plecat acasă de la clinică. Nu pot să spun numele. Mi-a salvat viața. Mi-au făcut foarte mult acești medici. S-a scos adenocarcinomul în 2022, iunie. Era de 5 cm. O cruza intestinul. Am zis, trebuie să trăiesc. Sunt profesoră de engleză, de 27 de ani. Sunt în pensie de boală, dar lucrez, iarăși, din nou, am elevi. Sunt în pensie de boală. Mi s-a descoperit al doilea cancer, în timp ce făceam chimioterapia numărul 1. Cancer la col uterin, tot stadiul 3. În martie, era foarte rău. Am zis, hai, încerc în continuare. Fac ceva, țin regim, nu mănânc carne, nu mănânc dulciuri. Am primit această sticlă de Olife de la o colegă de clasă, fostă colegă, profesoră de religie din Dej. Și mi-a spus, Emi, încearcă, merită. Nu pierzi nimic. Am încercat, am crezut în Olife. În fiecare dimineață am băut până în aprilie, când am început foarte mari probleme cu cancerul numărul 2. În mai l-am întâlnit pe domnul profesor Eniu, care m-a operat și m-a întrebat, doamna profesoră, cum ați rămas până acum în viață? Pentru că aveți un adenocarcinom care s-a dezvoltat într-un an foarte mare. Ați avut chimioterapie, ați avut 48 de kilograme în februarie. Zic, vreau să trăiesc în continuare, vreau să predau engleză. M-a operat în mai. Înainte de operație, cu 2 săptămâni am întrerupt Olife. În iunie, după operație, la 2 săptămâni, am început iar. N-am reușit să beau în timpul operației, pentru că primeam anticoagulante după operație. A fost la paro. S-a scos 13 ganglioni, care au fost și ei din 13, 3 cu probleme. Nu pot să pronunț numele. Stadiul 3. Și mi s-a spus că nu se știe cât mai am de trăit. În iulie am făcut chimioterapie. Din 24 iulie până în 31 august, 6 săptămâni de radioterapie, 5 etape de chimioterapie. Am rămas cu limfadem, mi se umflă în picior. Piciorul tot timpul este plin cu apă. Limfademul, știți ce înseamnă, domnul doctor? Da? Și am zis, hai să încep Olife, pentru că aveam globulele albe foarte mici, globulele roșii la fel. În septembrie, în 1 septembrie, am avut iarăși 50 de kilograme după chimioterapie și radioterapie extraordinar de grea. Erau 2 chimioterapii, 2 cancere. În paranteză, în februarie, ficatul meu a fost cu probleme foarte mari de la chimioterapie, pentru că oxilaplatinul merge exact pe pancreas ficat și, bine, curățând intestinul gros, care a fost totuși operat, da? Ce face? Atacă și pe alte părți, nu? Atacă sistemul nervos. Eu n-am dormit 1 an de zile, am avut doar o oră jumătate de somn de la chimioterapie. Olife mi-a redat somnul, m-am putut opera 2 ore, am mai primit nu știu câți ani și cu 2 probleme. Erau în trecut. Iarăși dorm. Îs fericită. Am început să dau meditații. Sunt în pensie de boală. Mi se umflă piciorul, dar nu contează. Mă duc la sport. Încerc să nu consum sărat și fără zahăr. Din septembrie mi-am refăcut iarăși flora microbiană cu Olife. Beau în fiecare zi din septembrie. Radioterapia am uitat-o. M-am dus la RMN în noiembrie. Ganglioni mai există. Sunt foarte mici, că nu i-au putut radia pe toți. Dar am zis, trebuie să trăiesc.
Vreau să trăiesc. Am mai dat la alți pacienți la clinică, unde am primit tratamentul, am mai dat la 6 pacienți. Însă în viață. Încă ceva. În februarie mai fac o RMN. Ganglionii mei din noiembrie au ajuns să fie de 9 mm. Și mă întreabă cineva de la RMN, doamna Deac, ce ai consumat? Nu am consumat nimic, doar o life. În fiecare zi, din septembrie, de când am terminat a doua chimioterapie și radioterapia aia cruntă, în care nu poți să mănânci aproape nimic. Pentru că dacă ai gaze, te dau jos iarăși de pe aparat și iarăși bei 5 pahare de apă. Zilnic plângeam, pentru că totul simțeam că se năruie, ca și, nu știu, totul urcam pe o sticlă, deci o stâncă de sticlă și coboram înapoi. Dar am zis, trebuie să urc chiar acolo sus pe muntele de gheață. Vreau să fiu în viață. O pacientă, tot așa bolnavă, bea o life de la mine de 2 luni, îi pun în poșcă, de la tușnat, ea a dispărut din rinichi, adenocarcinom de 3 cm. Nu are nimic, era programată la radioterapie. La clinica asta particulară unde facem. Nu mai are. Zice, Emi, nu mai am. Nu. M-am dus la radio și au făcut schema și a dispărut adenocarcinomul de pe rinichi. Și zic, mi-ai dat o life. Zic, eu... Și voi lupta până la capăt. PET CT, de o lună jumate, ganglionii mei există, dar nu mai sunt cancerigeni. Substanța care mi s-a dat, cea radioactivă, n-a colorat ganglionii. Deci, am neprimit ani de zile. Și mă lupt. Voi trăi. Promit. Il nome è O-Life. I'm a survivor, and I will survive, and I will have the other ones. Because they deserve to live. Da, colegii Zai, asta nu putem face așa, nu putem pune în desfășurător. Mulțumim, incredibil. De obicei, după aceste momente